Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În clipul acesta voi continua seria Comparare amplificatoare în clasă D. În acest episod, al patrulea, voi compara toate cele 5 amplificatoare cu semnal dreptunghiular, la diferite frecvențe. M-am gândit la frecvențele de 1 kHz, 4 kHz și 10 kHz. Nu am numit ca fiind ultimul episod, deoarece m-am gândit ca testarea cu semnal dreptunghiular să o împart în două, pe impedanță de 4 ohmi și 8 ohmi. În acest episod vom face comparația pe 4 ohmi. Să începem cu TPA 3116. Am alimentat modulul la aproximativ 12V, impedanță de 4 ohmi, generatorul de semnal a fost pornit. Se vede că la 1 kHz semnalul dreptunghiular arată bine. E o mică oscilație, dar totuși chiar e bine. Vom crește la 4 kHz. 4 kHz arată la fel ca la 1 kHz, aproape la fel. Să creștem la 10 kHz. 10 kHz, da, aici se vede clar că modifică semnalul dreptunghiular. Oscilația este mult mai vizibilă în cazul acesta. În ultimul an m-am mai documentat, am citit și înțeles că o astfel de oscilație apare când componentele din filtrul de pe ieșire nu ar fi compatibile cu impedanța de pe ieșire a amplificatorului, în cazul nostru de 4 ohmi, deși eu am ales valorile inductorilor și condensatorilor, așa cum este specificat în datasheet. Să testăm al doilea amplificator, TPA 3110. Ați observat din prima că am schimbat acele rezistoare, am pus două de câte 2 ohmi fiecare în serie pentru a ne da impedanță de 4 ohmi, deoarece acelea erau mult prea mari și oricum disiparea termică este mică. Se vede că am pornit deja generatorul de semnal. La 1 kHz semnalul dreptunghiular arată chiar foarte bine. Să reglăm la 4 kHz. La 4 kHz se observă că nu mai avem acea oscilație sus și jos, ceea ce este bine. Să reglăm și la 10 kHz. La 10 kHz se vede că modifică semnalul dreptunghiular. Genul acesta de modificare a părții din stânga a semnalului dreptunghiular apare atunci când amplificatorul atenuează frecvențele înalte. Următorul amplificator, CS8673E. Generatorul de semnal a fost pornit la frecvența de 1 kHz. În cazul acesta se vede că e mai bolduit semnalul dreptunghiular sus și jos. Asta cred eu că ar fi din două motive. Unul pentru că e sensibilitatea mai mare pe intrarea acestui amplificator, iar în cazul generatorului meu de semnal nu pot regla mai jos. Foarte dificil să reglez. Vedeți? Abia reușesc în zona asta. Bineînțeles, dacă voi crește semnalul, se rezolvă. Da, văd că oscilează înțeles. Dar oricum revin la 6V vâr la vârf. Dacă tot am setat pe toate aici, să fac comparație la amplitudinea aceasta. Cam așa arată semnalul la 1 kHz. Să reglăm și la 4 kHz. Și aici semnalul arată destul de bine. Să reglăm la 10 kHz. Aici se vede că începe să modifice semnalul dreptunghiular. Vedeți că oricare nu mai este dreaptă, dar nimic care să ne îngrijoreze. Totuși e acceptabil. Al patrulea amplificator, penultimul, TDA 8932T. Să pornim generatorul de semnal pe semnal dreptunghiular la 1 kHz și se vede că aici modifică semnalul dreptunghiular. Avem o oscilație și sus, dar și jos. Să reglăm la 4 kHz. Aici oscilația se vede și mai puternic, chiar foarte vizibilă. Hai să vedem la 10 kHz. La această frecvență, 10 kHz, se vede că semnalul dreptunghiular îl modifică și mai rău. Iar acum ultimul amplificator, TPA 3118. Generatorul de semnal este reglat la 1 kHz pe semnal dreptunghiular și se vede că semnalul dreptunghiular își menține spre foarte bine forma. Să schimbăm baza de timp.
chiar nu e rău, e spre foarte bine. Vom regla și la 4 kHz și aici își menține destul de bine forma semnalului dreptunghiular. Să schimbăm baza de timp. Chiar nu oscilează mult, e foarte puțin, dar chiar e în regulă. Nu arată rău. Vede o mică oscilație jos și sus, dar chiar nu e rău. Să reglăm și la 10 kHz. Aici modifică mai mult semnalul dreptunghiular. Există o mică oscilație, dar nu e sesizabilă foarte mult. La sfârșit, aș vrea să vă arăt ce semnal dreptunghiular am folosit pentru testarea celor 5 amplificatoare. Consider că e important să vedeți. Generatorul de semnal folosit este acesta cu XR2206. Să pornim generatorul de semnal. Hai să reglăm la aproximativ 1 kHz. Cam așa arată semnalul. Să reglăm și la 4 kHz. Aproximativ 4 kHz. Și la 10 kHz. Și da, cam asta e. Acum știți ce semnal am folosit pe intrarea celor 5 amplificatoare. Și potențiometrul folosit, pentru că nu am reglaj din zona asta, este unul liniar de 1 kΩ, deoarece impedanța pe ieșire al acestui generator de semnal este de 600 de ohmi. Să tragem și concluziile, să vedem cum arată semnalul dreptunghiular pentru fiecare amplificator în parte. La frecvența de 1 kHz se vede că la majoritatea amplificatoarelor de față, semnalul nu suferă modificări vizibile, poate prea puțin. TPA3110, CS8673E și TPA3118 stau destul de bine. TPA3116 are o mică oscilație, iar TDA8932T oscilația e mai puternică. La frecvența de 4 kHz aș putea spune că cel mai bine se comportă TPA3118. Apoi TPA3110 și CS8673E, TPA3116 își menține aceeași oscilație ca la frecvența de 1 kHz, iar cel mai rău stă TDA8932T. Și la frecvența de 10 kHz, cam mai este în acest clip privind comparația a 5 hituri de amplificare audio în clasă D pe impedanță de 4 ohmi, aplicând semnal dreptunghiular la intrarea fiecăreia în parte. În următorul episod, probabil va fi ultimul, voi compara tot semnalul dreptunghiular, dar pe impedanță de 8 ohmi. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!